Te simțeai atras de mine chiar și când aveam 110 kg? Da. Minți? Nu mint. Nu. Dacă mai faci gestul de astea pe live, te coprezi live-ul și îți rup ori din cap. Lasă, chiar nu m-am așteptat. Nu mint, chiar am fost foarte atras. Adică... Da, deci ce faceți, ce ziceți, sunteți bine? Ok. Deci astăzi o să vorbim despre Bien Kant și Alin. Dacă nu știți cine sunt, mai bine. În primul rând, mai bine. Și în al doilea rând, faceți-vă research-ul, că nu stau acum să explic. Și am văzut niște materiale destul de dubioase, dacă pot să spun așa, cu ei. Și o să trebuiască să fie analizate. Da. Bine v-am găsit, dragi prieteni, la un poligraf pe care mulți l-au vrut și pe care mulți nu l-au vrut. Stop! Hai să ne uităm la comentarii. Mișto video, îl poți șterge. The bills can be that high. By the way, comentarii care au aproape 1000 de like-uri. Oh my god, ador această colaborare! Înțeleg că Bia a avut subiecte mai controversiale. Shut the fuck up. Poligraf pe care mulți l-au vrut. The biggest lie in history. Ce ar fi să ne uităm la răspunsuri? Bike Flow Geo spune, a.k.a. căsnicia părinților tăi. Hai să ne uităm la el pe cont. Plimbare cu scuterul a mers total greșit. 70 de km pe oră. Sunt sigur că chiar s-a întâmplat ceva greșit în videoclipul ăsta și nu doar s-a plimbat tot videoclipul. Și sunt și mai sigur că nu are vreun outro ciudat cu o melodie brain rot pe fundal. Bă băieți, că atât a fost acest video. Dați un mare giga ultra like și ne vedem la următorul. La revedere și ok, se pare că m-am înșelat. Hai să nu ne mai uităm la comentarii, înapoi la videoclip. Astăzi avem un cuplu care în ultima lună a făcut furori pe TikTok. A împărțit TikTok-ul în două. Aplauze pentru Bianca și Alin. Vorbesc despre relația lor, despre reguli în relația lor, despre ce li se pare normal sau nu. Și lucrurile astea, evident, fiind niște chestii foarte personale, așa, care țin de relații, au generat multe păreri împărțite. Băi, nu se poate așa ceva după ce că nu scăpam de ei pe TikTok, acum mai apar și pe YouTube. Eu nu înțeleg ce are Shelly, vreau vizualizări, a chemat-o pe specimeanca asta cu babuinul ăsta să urle pe acolo dacă mint sau nu. Și cum e chestia asta să bubui așa peste noapte? Cum se simte? Shelly, dacă m-ai chemat aici să-ți bați pula de mine, să știi că nu ai ales persoana potrivită. Ok, hai că mă opresc din editurile astea, gata. Dacă aș fi eu și Selena Gomez în fața ta, chiar mai alege pe mine? Nu. Sincer. Bun. Așteptam și eu să apară. Bine, gata, acum chiar mă opresc. Mamă, dar nu cred, mă, gen, sunt multe întrebări care așa erau. Cum nu crezi? Am mai zis că... Păi mi-ai zis, dar Deci câinele la lege. avem 4 animale. Ok, Octaviane, stai acolo pe calculator și vezi dacă minți sau nu, că ești singurul care râs la gluma ta, deci... Te uiți după alte femei pe stradă când nu sunt cu tine? Nu. Minți. Nu. Minți. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Acum ce-i frumos și lui Dumnezeu îi place. Sincer, nu știu ce să spun despre asta. Și faptul că a încercat să mintă la testul poligraf și după ce i-a dat verdictul că a mințit, o mai zis odată nu și-a părut mirat. Nu știu ce să zic, oricum, Octavian, ești pe tine azi după gluma aia de ai făcut-o? Bă, în sensul ăla niciodată nu mă uit. Poate dacă mă strigă una pe stradă, da, mă uit să văd cine mă strigă. Dacă strigă undeva și mă strigă... Alin, nu te mai uita la mine, dubiosule? Mă uit după ea, da, dar în sensul ăla nu. Nu poți spui că nu observi, adică nu poți să spui Ce să observ? Ce să observ? Te simțeai atras de mine chiar și când aveam 110 kg? Da. Minți? Nu mint. Lasă, chiar nu m-am așteptat. Nu mint, chiar am fost foarte atras. Adică după ce o slăbit 30 de kg, am uitat la poze și nu să cred că a fost diferența de eu nu vedeam efectiv, acum, adică nu. Da, ești o minciună, să știți. Ok, asta chiar e crazy, gen, orice ar spune acum nu are cum să se scoată. Și nu mai spun de fața lui Shelly când o zis că minte. Minți? You can't make this up. Dar voi cum a fost evoluția în... A fost o evoluție, adică începutul relației fiind primii 2 ani, ca să zic așa, noi asta considerăm începutul relației, dar am avut certuri în care și țipam unul la altul, în care ne aprindeam, în care înjuram niciodată unul pe altul, dar înjuram de nervi, de stres, de ce-a fost. Da, chiar pare o evoluție. Ce păcat ar fi ca evoluția aia să nu fie o evoluție, să fie la fel și în prezent. Stai. Noi chiar nu mai avem certuri în care să înjurăm și să urlăm unul la celălalt? Da.
Mint. Poate e foarte emoționat, mă, poate că nu e... Emoția, clar, cum am zis, nu s-o obișnuit cu toate... Era doar emoționat, dar... Ok, bro. Consider că sunt cringe câteodată. Da, Stai sincer. ești câteodată. Câteodată ești. Când e cringe? Top Când e 3 cringe, cringe. mai face glume cringe. Adică de obicei eu sunt jokerul, știi? Why so serious? Ok, îmi cer scuze. În relație fac foarte multe glume, punctul în care o și enervez câteodată, mai des, dar câteodată încearcă și ea să facă glumele alea și nu iasă așa bine și puțin cringe, da? Puțin cringe. Na, că ați zis de mine că sneforă, am zis că nu mai sneforă, mi-am luat Nike Pro-urile pe mine, mi-am maciat toți roci, mi-am pus niște șerșei și l-am uitat de tocul că ați vorbit foarte urât de mine. Și s-o luat de tine, dragostea mea, și s-o luat de tine. Bă, nu e posibil așa ceva, nu e posibil așa ceva, refuz să cred. Ți-a fost vreodată rușine cu mine? Dacă da, când? Nu. Minți? Rușine? Nu mi-a fost rușine niciodată cu tine. Ok, ăsta e al doilea răspuns la care nu mai poate să scoată orice ar zice, gen... Cum e posibil, bă, cum e posibil așa ceva? Te-a împins vreodată cineva? Da. Uite, aici e sincer. De ce nu mă miră? Tu ai presupun că ai și tu o gașcă de prieteni. Nu. Și tu pe... De ce nu mă miră? Partea tristă e că ăsta nici măcar nu l-a meditat. Dar a fost un semn, pentru că... Tinder-ul ăsta, vedeți că face și că toată lumea spune că... Da, a fost un semn, că aveam... și chestii serioase, frate. Da, dar a fost un semn că eu aveam 0 la kilometri și stăteam în media și era la Mureș, la facultate în Mureș. Cum și adică 0 la kilometri? 0 la kilometri, gen pe mici vertical. Ok, coaie. Mamă, ce s-o de pe drum, bă? Cum adică 0 la kilometri? Adică poți să alegi cât de mare vrei să fie raza, să-ți găsească oameni pe Tinder. Okay. Și aveam amândoi 0 și normal nu trebuia să fie nicio șansă și ne-o dat unul pe altul. Și a fost un bug? Pe Tinder. Da, a fost un bug Cred ceva, că da, cred că da. Voi vă dați seama că dacă nu era bug-ul ăla, nu mai aveam eu episod să postez? What? A apărut el pe Tinder și vreau să vă spun, să mă pun la test poligraf acolo. Eu când l-am văzut pe el, am spus în spate la colega mea, ăsta e bărbatul cu care vreau să mă căsătoresc. Deci, Ce ți-a plăcut așa? Ok, Octavian, ești la ultimul strike. tot fizicul lui, era exact type-ul meu de bărbat. Deci, cine mă cunoștea și mama o zis, Doamne, stai exact ce-ți plăcea ție, cu plete, cu barbă, cu ochelari, au zis tot. Și am zis, da, mama. Deci voi îmi spuneți că dacă îmi las plete și barbă o să sară emo-loi? Ne-am mutat din Mediaș, deci am fost în Mureș, după în Mediaș, după în Bistrița să o cunoască pe mama, după în Mediaș să o cunosc pe maică-sa, după în Cluj. De ce nu mă miră? Ca să ne începem un început, așa am zis, o să începem începutul, da, efectiv așa. După aia înapoi în Mediaș. După înapoi în Mediaș, că n-am mai avut bani să stăm în Cluj, că a fost prea scump. După aia în Sibiu. După am fost în Sibiu, după aia am fost... What the fuck is this? Da, că e mult lor, e foarte mult lor. What the fuck? Da, ne-am mutat de vreo 8 ori, 9 ori în 8 4 chirii ani. am avut. Da. Doamne, ați făcut turneu până... Da. Da, și după din Sibiu... Înapoi în Mediaș. Nu, da, din Sibiu. Da, mă, zici că ești ăla, ai show speed. Shelly, zici că ești Fulger McQueen, bă. Bă. Ok. Te-a împins vreodată cineva? Da, asta ai pus-o deja. Serios? Da. E sigur. Băi, eu chiar sincer, ăsta e numai modul în care văd oamenii, că eu sunt mai timorat un pic pe cameră, dar eu sincer, eu sunt real, eu sunt autentic. Ok, cred că băiatul ăsta nu știe conceptul unui detector de minciuni, deci ai mințit de 4 ori. Cum spui că e sincer? Există oameni noi care zic că, băi, că de fapt stai că tu ești într-o relație toxică cu ea. Da, că-s manipulații cu oamenii și că noi avem lavender marriage. Ce e? Lavender marriage. Ce e? Lavender Mary. Zic oamenii că avem Lavender Mary, bază mai că la gheața fasche. Nu știu, adică că e numai pentru vizualizări relația și că e numai de fațadă tot ce facem noi. Ok, am căutat ce la Lavender Marriage, că eram curios și se pare că nu e ce a spus el. Aud cuvinte noi aici. Te-a afectat vreodată hate-ul din online? Nu. Minți? Nu m-a afectat niciodată. Ok, deci nu ești așa de... Nu pot să jur chestia asta. Eu sunt foarte imun la hate. Pe mine nu mă interesează. Eu gândesc foarte rațional toate. Poate în subconștient, dar eu nu am insecurități. Poate în subconștient. Da. Se pare că acest băiat Alin, în secret, era cel mai nonșalant om de pe pământ. Pe el nu-l afectează hate-ul, poate doar un subconștient. Subconștientul lui nu este la fel de alfa ca el. Wow! Te-am rănit vreodată? Dacă da, cu ce? Da.
Sincer. Bă, Shelly Media Network, vedeți că o zis sincer și a spus bun în roșie, bă. Iubirea Dar nu mea. pot să zic cu ce. Pe normal eu nu pot să zic cu ce, dar nu fi prost să zic că îl bate nevasta să la Shelly Media. A, nu știați că e bătăușă? Credeți că dacă o să dați bully pe internet și dacă sunteți tari în gură pe internet și dați o grămadă de barc așa pe internet în spatele gardului, nu o să fie absolut nimica face-to-face. E ok să dai bully cibernetic, dar dacă eu zic ceva, să ne vedem față în față, nu mai e ok. Dar dacă vă credeți așa jmeche și dați bully pe internet și sunteți aia mai știutori și așa, frate, nu merg așa chestiile. Nu merg așa chestiile în viața reală. Period. Am închis gura haterilor. Slay Queen. Doamne, ce mi-a ieșit pe gură, doamne. Chiar consider că conduc bine? Trebuie să mă gândesc. Da. Când te gândești, de obicei Răspuns da. Nesincer. Nesincer. De ce nu mă miră? L-ai înșerat vreodată pe Arin? Te întreabă, nu știu cine te întreabă, înșera, nu dacă l-ai înșerat. Și bă, expresia asta facială, poate zice da. Bă, Dacă l-ai înșerat vreodată pe Arin. Nu. E sincer, în momentul ăsta nu se gândește la asta. Bun, și acum mai am și o întrebare. Adică nu mă gândesc la asta. Cum? Adică nu mă gândesc la asta, adică dacă m-aș fi gândit sau ce? Păi dacă e în viitor, eu n-am cum să întreb ce... ok, Octavian, ești la al treilea strike, gata, ești terminat. Bă, cum vă să spui așa ceva? Crezi că sunt cățelul tău? Da. Ce e sincer? Cred că ești un bărbat. De ce lacrimă? Asta, că toată lumea zice că sunt cățelul tău. De ce râzi? Ok, îmi pare rău pentru editul ăsta, dar trebuie să fac cumva clip farming, că au răspuns la toate corect. Unde e controversa, Shelly? Unde e controversa? Da, bă, copii, deja e cam lung videoclipul ăsta, așa că o să-l închei. Voi să-mi scrieți acolo în comentarii despre ce să mai fac videoclip și o să vă las cu outro-ul. Dați un mare, mare giga ultra like și ne vedem la următorul. La revedere, scriu. Espresso una signora, cimpanzini, bananini, bombombini, gussini, 3 pietro, 4 baloni, luli lolli.